Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca FNAF. Continuăm cu FNAF Security Breach. Stai și alături de Lavale. Vorbește și tu, Mati. Sal, vorbește română. Salut! Na. E perfect atunci. E perfect, na. Na, nu mă mai copia! Bă, unde? Aici, masca. Astăzi vom încerca să facem o să mai completăm din joc, ca să zic așa. Eu nu o să fac din astea cu edituri, o să vă arăt absolut tot. Bine, pentru că nici nu știu, dar nu contează. Unde e? Pe ce trebuie să fac? Că nu mai știu. Că pe profil 1 am jucat puțin. Trebuie să știu ce să fac, am plecat. Bă, ce? Pe unde am venit? Stai câta. M-am pierdut în daycare, episodul. M-am găsit. Știu. No, Brad! I am trapped in a gap! Reboot! Reboot! We need to be whole! You want me to reboot you? With this? Naughty! Lights on! Lights on! Turn generators on! Ce, mă? Bine, fain, hai fac. Turn on the lights. Hurt him. Bă, ce? He hates it. The daycare attendant hates the light. M-am speriat ăla cu Bă, era când bun. Ce volă, mă? Vorbește frumos, mă. Am zis, băi, de coleul meu. Știi, mă? Dar la ce mă refeream coleu? Nu. Adică, băi, de capul meu. Bine, fain. Mamă. Ha. E bune! Mă teleport. Da? Imediat, stai puțin. Hai, familie. Ce? Oh, fain. Dă-te gun. Da, se joacă Brawl Stars. Aoleu. Noi. Hai, bă. No cracks or Gata. Easy peasy lemon. Bine. Episodul ăsta o să fie foarte fain. Nu doar că vorbește Mati pe fundal. De asta nu-i fain, că vreau să mă concentrez. Da, o să trec de daycare. Dar din păcate, după o să ne chinuim să mă chinuie câta mea. Din cauza că... Bă, nu pot să-mi dau masca jos!
Unde e locul de pauză? Du-te! O, fain! Plus un trofeu. Scrie plus 1. Da. Păi de ce? Eu mă plimb pe aici, nici. Locul de pauză. Bine, am pornit un generator. Apasă. Uite. Good. Now find Apasă. another generator. Stăm că ai zis. Ce? Bă! Da, un poliție. Vă faci 1.000.000 de bănuți. Cum? Oh, 1000, mă, nu 1.000.000. Tu nu știi numerele. nu știu. Nu mai știu nimic. Am veriat. Nu știu. Păi, de ce ești, mă? Nu mergi să fac cafee. Vedeți? Știi? Știi că atunci când am jucat noi doi am făcut 22.000? Știi că atunci când am jucat noi doi am făcut 22.000 de trofee? Nu am făcut eu 22. Nu, mă, pe contul meu. Da, da. Oh. Nu mai vomita, mă. Ne urmă. Da, unde? Pe unde mă duc? Fac cu inima. Fugi! Dai jos masca. Unde-s? Unde-s? Ce trebuie să fac? Nu mă întreba pe mine. Doamne, n-am mai văzut ceva mai pântalău ca mine. Hello! Gata! Așteptați puțin, mă duc până... Da? Bine. Bine, pa. Bine, pa. Nu o să termin episodul. Hai să zicem că ăsta a fost episodul 2, partea 1, așa o să-i denumesc, doar că prima oară vreau să termin de chiarul. Nu pot să răzut masca. E mai ai mult? Nu. Ți-ți foame? Mie cam da. Le-am dat jos masca. Ai mierni? De ce să-mi o miernesc? Bine, acum mai trebuie doar să-i dau reboot-ul ăla. Așteptați un pic aici. Mă pun un pic pe mut.
revenit. There, you did it! Look, he's stuck! He's stuck! Go, go, go! Hurry, go over there! Use your fast friend! Go! Nu, ce trebuie să fac? Nu mai știu. Ciup. Da, ce trebuie? Mă, unde? M-am pierdut. Spuneți chat. Spuneți ce s-a întâmplat. Știu că faza cu chat e cam ciudată pentru că nu sunt pe live, dar m-am obișnuit așa. Mamă, ce trebuie să... Mai pun și masca. Ai, cât de ton... Do it now! Not me! The other me! Hai, mă, schimbă-te odată! Deci, da. Ăsta, gata. Îi dau reboot. Bine. Happy birthday! Eclipsă! Warning, warning! Child in danger! Safety mode active. Bine. Little Sper că v-a girl, plăcut you partea can't 1 de la begin. episodul It's al doilea. dangerous. Nu uitați să I need to apăsați clean up like, before we can open să in the morning. subscribe. All this place Ne will be revedem flooded data with viitoare. kids. Come back soon Bye. and have a Pazerific day.